Cum poate un război să schimbe destinul unei țări în doar câțiva ani? În anul 1939, Europa a fost cuprinsă de al doilea război mondial, iar România avea să treacă prin una dintre cele mai dificile perioade din istoria sa. În 1940, țara a pierdut Basarabia și nordul Bucovinei, în favoarea Uniunii Sovietice, nord-vestul Transilvaniei prin dictatul de la Viena și cadrilaterul în favoarea Bulgariei. Un an mai târziu, România a intrat în război, alături de Germania, pentru recuperarea teritoriilor pierdute. Chiar în 1944 și-a schimbat tabăra, alăturându-se aliaților. Conflictul s-a încheiat cu pierderi uriașe de vieți omenești și transformări politice profunde, care aveau să schimbe viitorul țării pentru multe decenii. Dar cum a ajuns România sub regimul comunist și cum s-a schimbat viața oamenilor? Aceasta este doar a 49-a filă din povestea României. Ne revedem în capsula timpului.